Ceza. Cine sunt, de ce, când și cum le fac? De ce cu tupeu și pe unde am umblat? Ce să mai conteze când statutul e blindat? Sunt șef de orchestră pe când voi rămâneți la imaginat. Hai! Pala de Viena 10 kg. În Belgia la vorul se învârte plicul bine. Și la periferie verdele presează fin. Floare la ureche, mă piși pe voi, așa mă întrețin. Și ce viață, un nume asigurat. Nevasta 11 din 10, ce talent, doar tac și fac. O am pe șefa în dreapta care ține gros în spate. Nu ca voi niște sluși să băgați la aparate. Ce parfum, doar că nu de-alea Armani. Doamne, ce talent, se simte ca Dom Giovanni. Arme codate de la verii mei albanii. Tatu pe sub piele să nu ne vadă dușmanii. Grr. La familia, Mafel, Sumbro, marfa albaneză, te trimit direct pe Pluto. Ai pus-o cu unul cu toți, puiule, ai sub-o. Chiar dacă nu ești țintă, ți se trage din auto. Caterincă, ei pirachete, mi-ai vorbit familia să te ții bine în ghete. Îți luăm copiii, nevasta asta sunt ascuri complete. Și să vezi ce aptitudini că nu se lasă amprent. Ce manevre de lei, seriozitate ca Joker. Și varul momeală ca și cărțile la poker. Nu se știe cine a vorbit și tot vorbit. Pe puțin în multă vreme zici că ai fost lochit. Recapitulăm, locul 1 reprezint și vă zic, vorbesc pe ton number one, să muriți dacă mint. Jocuri de cuvinte, îmi place să vă fut. Niciodată în viață față în față nu ați apărut. Voi, la nivelul meu, niciodată în viața asta și nici în alte vieți. Hai, vă pup unchiul, să fiți convinți, da?